Artemis. Artemis, sora lui Apollo, era zeița vânătoarei. Ea îi ocrotea pe pământeni, cum socoteau vechii elini, când înstrunau la vânat arcul. Și, după cum zeul Apollo era lumina ce țâșnește din astrul sclipitor al zilei, Artemis se spunea că este lumina palidă a nopții. Aezii povesteau că ea, îndată după naștere, s-a înfățișat tatălui său. I-a îmbrățișat genunchii sacri și a grăit: „Dă-i, tată, dă-i copilei tale dreptul de a rămâne fecioară. Ca lui Apollo, dăm și mie un arc și o tolbă cu săgeți. Dar ce spun eu, n-ai să mă înarmezi chiar tu?" Ciclopii înșiși s-au grăbit să înfăurească o tolbă bună și mi-o vor umple cu săgeți. Mai dăm, te rog, încă și dreptul de a duce în mână o făclie și de a mă înveșmânta într-o tunică, ce nu va fi mai lungă de genunchi, să nu mă stânjenească la vânat. Doresc să mă urmeze în cortegiu 60 de fete de ale lui Ocean. Și dăm și 20 de nimfe să mă slujească în vremea când nu voi mai doborî râșii și cerbii. Pune sub ocrotirea mea doar un oraș, pe care îl vrei tu, căci eu, arare ori voi poposi întrânsul. Voi locui mai mult în munți. Zeus a ascultat în liniște ruga zeiței, apoi, zâmbind în barbă, i-a grăit: „Fie, precum vrei tu, copilă. Îți împlinesc dorința ta." Și-a dat poruncile de trebuință. Iar Artemis, urmată de cortegiul de fecioare, a și pornit prin munte, la vânat. Urcând pe culmile umbroase, pe stâncile semețe, bântuite de vânturile reci, zeița vâna, din zor și până în noapte, tot felul de sălbăticiuni. Ei cam plăcea să vadă sânge, să vadă fiarele cum se zbăteau în cruda agonia morții. Întindea bărbătește arcul și când trăgea, nimica nu putea să-i scape. Săgeata ei pornea ca vântul, din arcul bine înstrunat. Fulgera fiara fără greș. Sălbăticiunea nimerită se împleticea oprindu-se în fugă. Întorcea capul spre zeiță, gemea ușor ca o întrebare și luneca în țara morții. Departe de a se înduioșa, zeița chicotea de bucurie și, ridicându-și fruntea înaltă spre cerul senin, zicea: „Nu poate fi în toată lumea un țintaș mai priceput decât zeița vânătoarei." Nimfele îi dădeau dreptate, însă tot ele îi povesteau că ar fi fost un fiu de rege pe nume Acteon, care vâna, tot ca și dânsa, umplând pădurile de sânge. Ba încă el s-ar fi lăudat că e mai meșter ca zeița. Auzind vorbe ca acestea, Artemis se întuneca. Și, terminând vânătoarea, zeița Artemis pornea, urmată de alaiul ei, spre o poiană minunată. Creșteau acolo chiparoși și pini ce îmbălsămau împrejurimea, iar într-un loc săpat în stei era o boltă răcoroasă. Din ea țâșnea un izvoraș. În acest loc venea zeița în fiecare zi să stea și să se scalde în apa rece, înviorându-și trupul feciorelnic după plăcuta trudă a vânătoarei. Da unei nimfe lancea, arcul și tolba plină cu săgeți. Alta o ajuta să se dezbrace și două nimfe îi scoteau iute încălțămintea prăfuită. O altă nimfă îi strângea părul zbârlit și răvășit de vânt. El înnoda să nu se ude și cu 5 urne de aramă, umplute la izvor cu apă, alte fecioare se sileau să o răcorească pe zeiță. Atunci, precum se povestește, Artemis le mai întreba: „Cine e acel fiu de rege? Și oamenii ce spun de el?" „Spun că e vânător destoinic, neîntrecut de nimeni încă în meșteșugul vânătoarei", chicoteau nimfele. „Și-i mândru, frumos la chip, înalt și zvelt." „Astea sunt lucruri fără noimă", zicea zeița. „Mai degrabă aș vrea să știu dacă se spune că dânsul-i mai dibaci la vânătoare chiar decât mine. Spuneți drept." „Unii spun și dintre acestea. Zeiță, nu te supăra. Sunt vorbe goale, fără rost." „Vorbele acestea s-or plăti", se pare că ar fi spus zeița. Nu a trecut mult timp de atunci și, într-o bună zi, porni Acteon cu soții săi de vânătoare și 50 de ogari prin munți. Și tot cu treierând ținutul, ajunsese în locurile unde hălăduia mai des zeița. Unii socot că tânărul sosise aici din întâmplare, dar alții au temei să creadă că, în ciudată, însăși zeița o rânduise să-l atragă pe vânător prin acel loc, căci ea voia să-l dea pierzării. Acteon a simțit deodată că este prins de oboseală. O oboseală neînțeleasă. „Ciudat", le-a spus el soților, „mă simt trudit. Ajunge goana. Luați arcurile și porniți către palatul regelui. Eu singur mai rămân pe aici o vreme, cu haita mea de câini. Curând vă voi urma pe cale." Soții i-au ascultat porunca și, luându-și armele și prada, s-au îndreptat către palat. Acteon, singur în pădure, doar cu ogarii lângă dânsul, privea nedumerit în preajmă. Ce e cu mine oare? Se gândea. Sunt obosit. Simt o chemare. Parcă simt și un fel de teamă ce mă străpunge ca un bold. De ce sunt neliniștiți ogarii? De ce schelele e mereu? Ce e pe aici? Ce se întâmplă? Și, fiindcă alături se zărea un pârâiaș lucin prin iarbă, Acteon a băut cu sete. Apa o fi avut vreo taină, căci fiul regelui, ca tras de un fir de ață nevăzută, urmat de toți ogarii săi, a luat-o încet de-a lungul văii. A mers ce-a mers și s-a trezit în locul unde se aflau zeița și cu nimfele. Aici, Acteon s-a oprit. În fața ochilor avea cel mai încântător tablou ce și-l putea închipui. Artemis, goală, se scălda. Din urnele de aramă apa curgea în șuvițe străvezii, dar atingând corpul zeiței prindeau pe dată scânteieri ca mii și mii de diamante, ca niște flăcări ce jucau și luminau toată pădurea. Flăcăul își pierduse mintea și nu se sătura privind. O, ce frumoasă ești, zeițo!" glăsuia el ca amețit. Mai lasă-mă să stau o clipă." Dar nimfele strigau spre prinț. Fugi! Fugi, Acteon! Nu privi! O lege a lui Cronos spune că muritorii ce-i privesc pe zei fără de voia lor plătesc cumplit. Fugi! Fugi, Acteon! Nu privi! Acteon însă nu lua seama la vorba lor și sta vrăjit, cu ochii țintă spre zeiță. Nimfele au alergat în grabă. Cu trupurile lor căutau să acopere dalba mândrețe a zeiței. Nemernice, i-a spus zeița, tu care te-ai înfumurat că ești mai meșter decât mine, ai meritat să fii țintit în inimă cu o săgeată, dar ai să-i spășești mai groaznic. Și luând din urnele de aramă 2 pumni cu apă, a zvârlit-o în ochii fiului de rege. Cum l-a stropit cu apa fermecată, Acteon s-a făcut un cerb. El a pornit în goana mare, urmat de câini, de câinii lui ce nu-și mai cunoșteau stăpânul. Ce am să mă fac, se gândea prințul, căci își păstrase judecata și se văzuse în pârâu în noua lui înfățișare. Anume îi lăsase zeița Artemis gândirea, ca suferința ce venea să-și o înțeleagă până la capăt. Eu sunt Acteon, țipa dânsul câinilor care îl hăituiau, însă în loc de orice vorbă, din botul său nu răsuna decât un muget surd de spaimă. Câinii din nou se repezeau și bietul cerb fugea prin locuri unde vânase mai înainte, trăgând cu arcul, cu sulița, izbind cu piatra sau înfingând până în prăsele cuțitul scurt de vânătoare. Și câinii lui îl încolțesc. Eu sunt Acteon, vrea să spună greu osânditul prinț, nu mă mușcați, lăsați-mă, eu sunt stăpânul. Câinii însă îl mușcă și îl doboară. Lătrând, îl cheamă pe Acteon să vadă cerbul biruit și să se bucure și el. Lor, câinilor prea credincioși, nu are cine să le spună că mult iubitul lor stăpân e însuși cerbul ce le zace acolo în față și îi privește cu ochii umeziți și sticloși. Acteon își plătise vina de a fi fost mai priceput în mânuitul arcului decât zeița Artemis. De acum înainte nimeni n-avea să-i mai știrbească faima din cea mai iscusită în meșteșugul vânătoarei, castei copile a lui Zeus. Umblând mereu prin munți, zeița nu avea timp de dragoste și măritișul cu un bărbat îi părea mai nesuferit decât orice pe lumea asta. Chiar nimfele ce o însoțeau nu aveau voie să iubească vreun bărbat, să se mărite, și de-i călcau această lege, le ucidea fără cruțare, țintindu-le pe loc cu arcul. Cu toate astea, unii povesteau că și zeița Artemis odată ar fi iubit pe un voinic, dar dragostea i-a fost nefericită. Iar aezii depănau legenda în chipul următor. Se zice că a trăit pe vremuri alt vânător pe nume Orion, feciorul unui rege, Hirieu. Feciorul regelui crescuse însă înalt, atât de înalt că fruntea lui trecea de scama norilor. Și de a intra în valurile mării să se scalde, în locul unde apa mai adâncă, pieptul îi rămânea afară. Acest uriaș, acest flăcău din câte meșteșuguri sunt pe lume, doar unul îndrăgise, vânătoarea. Avea și un câine fermecat, zis Sirius, și împreună colindau la vânătoare departe peste mări și țări. Zeul stăpân al mărilor, Poseidon, îi dăruise tânărului harul de a putea umbla și peste ape, la fel ca pe uscat. Îi dăruise acest har, fiindcă odată Hirieu îl ospețise în țara sa cu cinste, cum îi plăcea trufașului Poseidon. Însă, la vremea când se începe povestea noastră, Orion făcuse destule fapte de ispravă, lăudate strașnic pe pământ. Fusese între altele chemat de regele din Chios să-l ajute. Insula cea frumoasă, Chios, fusese năpădită de dihănii. Viteazul Orion plecase în luptă și nimicise până la una toate dihăniile acelea care părăduiau ținutul. În schimbul faptei sale, vânătorul ceruse pe fata regelui de soață. Dar regele, nevrând să-i dea copila, l-a îmbătat prin viclenie pe îndrăznețul Orion și pe când el dormea adânc, i-a scos amândoi ochii cu cuțitul ascuns din timp sub haina lui regală. Uriașul s-a trezit în dureri mari. A vrut să-l prindă pe dușman și să-l răpună. Dar bâșbâind fără să vadă, s-a împiedicat și cât era de lung, s-a prăbușit pe țărmul mării, cu capul său pletos căzut în valuri. Dar tot nu s-a lăsat. S-a ridicat și, ascultând mai bine ce se întâmplă, a deslușit în depărtări un zgomot. Băteau ciocane mari pe nicovală. A înțeles atunci că Lemnos, insula unde făurarul Olimpului Hefaistos lucra de zor cu un pitic Chedalion, este pe undeva pe aproape. Uriașul a pornit prin mare, călăuzindu-se într-una după zgomot, până ce a ajuns în Lemnos. Acolo s-a rugat de zeul cel șchiop Hefaistos să-i vină în ajutor. Și zeul s-a milostivit. Printr-un oracol, făurarul l-a sfătuit pe Orion să șadă în zorii fiecărei dimineți, când se ivește Eos, aurora, cu ochii către răsărit și o să se vindece cu vremea. Dânsul i-a ascultat povața și în fiecare zor de ziua își lua pe umeri un copil. Acesta l-a îndreptat cu fața spre răsăritul rumenit și, cum era atât de înalt și razele cădeau întâi pe chipul lui, încet, încet s-a lecuit de suferință. Ochii i-au început să vadă. Întâi ușor și slab, ca printr-o sită, apoi din ce în ce mai bine, până ce iar i-a fost vederea lui Orion ca la început. Atâta doară că în vremea cât el căta spre răsărit ca să-și aștepte vindecarea, l-a tot zărit zeița Eos și dânsa s-a îndrăgostit de preavoinicul Orion. Mai mult, zeița Aurorei atât de tare l-a îndrăgit pe vânătorul cel voinic încât a săvârșit o vrajă și l-a răpit la dânsa în cer. Cum l-au văzut și celelalte zeițe pe vânătorul Orion, se pare că au bătut cam tare și alte inimi pentru el. Și, dintre toate, cel mai mult s-a îndrăgostit însăși zeița Artemis. Și în gelozia ei pe Eos era să săvârșească poate o faptă cam necugetată. Și zeii s-or fi luat de gânduri. Cum? Ea, zeiță olimpiană, vrea să îl smulgă alte zeițe pe un muritor și să-și-l facă bărbatul său? Ni se știrbește slava noastră, glăsuia Zeus către ceilalți, dacă vom sta nepăsători. Nu, n-am să las astfel de faptă să se petreacă în Olimp. S-o împiedicăm, deci, cât mai grabnic. Dar cum? Dar cum? Întreba Hera. Și cine se va încumeta? Mă încumet eu, a spus Apollo. E sora mea și sunt dator să o apăr până la sfârșit, de dragostea nesocotită pentru un simplu muritor. Și chiar în ziua ce urma, înrevărsat de zori, Apollo l-a și chemat pe Orion. I-a poruncit să plece grabnic și să vâneze multe păsări din cele ce zburau în stoluri deasupra mării lui Poseidon. Pe urmă să vâneze fiare dintr-un tărâm îndepărtat. Porunca zeului Apollo trebuia iute îndeplinită. Orion și-a și luat măciuca, arcul și tolba și un paloș. Pe umeri și-a zvârlit o blana unui leu răpus pe vremuri și-a mai strigat și câinele pe Sirius și-au pornit numai decât la vânătoare. Apollo îi privea cum pleacă. Privirea ea spre scânteia. Se depărtase vânătorul, abia se mai vedea deasupra mării cât un punct mic pierdut în zare. Atunci Apollo a strigat-o pe sora sa, pe Artemis, cu o voce blândă, prefăcută. Surioară, vino iute încoace. Ai spus de atâtea ori că în vânătoare nu-i nimeni pe lume să te întreacă. Azi aș dori să-mi dai și o dovadă. De-o fi cumva să izbutești, sunt gata să-ți recunosc și eu întâietatea. Și chiar să spun că ești mai pricepută în tragerea cu arcul decât mine. Te învoiești? De bună seamă, frate, care-i ținta? Să-mi iau doar arcul și să trag cu grijă. Și Artemis și-a întins îndată arcul, a pus în strună o săgeată. Ia, uită-te acolo. Vezi, surioară, un punct micuț și palid, care e gata, aproape gata să dispară? Îl văd. E o pasăre pe semne. Poți să o țintești? Glumește, Apollo, zise zeița, sigură de dânsa. Să nu ating astfel de țintă? De-ar fi mai mică, o părere, de-ar fi departe, peste lume, tot o lovesc. Privește aici. Ochind, zeița într-o clipă și-a slobozit săgeata ei spre punctul mișcător din zare, ce abia se mai vedea în depărtările albastre. Săgeata a străpuns văzduhul strălimped al dimineții și s-a înfipt de-a dreptul în țintă. S-a auzit un răcnet groaznic și Orion s-a prăbușit. Marea s-a împurpurat de sânge și în slăvi a prins să se jelească Eos cu vocea ascuțită. Artemis mi-ai ucis iubitul. Artemis, fără să-i răspundă, s-a avântat pe un nor de aur. S-a repezit spre locul unde zăcea în valuri vânătorul și l-a cuprins în brațe îndrăgostită. Și, copleșită de durere, i-a implorat lui Zeus învoirea să-l urce între constelații pe dragul ei, pe Orion, ca să nu piară cu desăvârșire, să poată ea să-l vadă zilnic. Zeus, stăpânul, s-a învoit văzând atâta întristare și l-a urcat pe vânător pe boltă. E constelația ce se numește, după legendă, Orion. Ea se ivește la începutul verii și piere aproape de sosirea iernii, când prind să cadă ploile pe mare. Aceste ploi sunt poate lacrimi, precum se cântă în poeme, lacrimi vărsate de zeițe. Ca să nu fie singur Orion pe boltă, Artemis s-a rugat de Zeus să-i dea tovarăș lângă el pe câinele ce-l însoțise în timpul vieții la vânat. Așa se face că e în cer și Sirius, stea sclipitoare ce se zărește bine vara în constelația Câinele Mare. Artemis a rămas nemăritată. Inima ei s-a asprit mai tare decât fusese înainte. Nu mai avea nicio cruțare față de cei care îi greșeau, dar cel mai greu s-a răzbunat pe o regină, Niobea. Această regină, Niobea, era nespus de fericită. Soțul ei, Amfion, din Teba, era un bărbat bun și vrednic. Cu el avea în căsnicie 7 băieți și 7 fete, copii frumoși și tare dragi. Nu-i nimeni în lumea asta mai fericit decât sunt eu, spunea adesea Niobea. Fiii mei strălucesc când poartă armele în mâini, iar fetele mai mândresc ca zeițele. Tocmai venise sărbătoarea zeiței Leto și aceasta ceruse jertfe tuturor. De ce mă închin eu Letei? Să-i aduc daruri. Pentru ce? Cu cât e mai presus ca mine? Copii am eu mai mulți ca ea și nu-i nici unul mai urât decât sunt Artemis și Apollo. Soțul său, Zeus, nu este și nu o să-i fie credincios. Pe când iubitul Amfion, ochii n-are decât pentru mine. De ce să mă închin eu Letei și pentru ce să-i aduc daruri? Fiindcă-i zeiță? Nu, nu vreau. Auzind vorbe ca acestea, multe femei n-au mai voit nici ele să-i aducă daruri zeiței nopții și au spus: așa e. Este drept ce spune regina noastră Niobea. Și pe altarele zeiței, ofrandele s-au micșorat. Putea însă zeița Leto să îndure astfel de ocară? Pot oare zeii să audă că muritorii nu-i slăvesc? Zeița nopții, mâniată, l-a vestit iute pe Apollo, zeul săgeților de aur, și pe zeița vânătoarei, Artemis, pururea fecioară. Artemis, care îl pierduse pe Orion de scurtă vreme, a spus fratelui său așa: m-ai îndemnat să-mi zvârl săgeata în cel pe care îl iubeam. Acum privește. O femeie, o muritoare, Niobea, ne socotește o zeiță, pe mama noastră și pe noi doi. Ce ai să faci? Cum vei plăti? Cum voi plăti? A spus Apollo. Îi voi ucide toți băieții cu care se fălește atât. Și eu, copilele, de care e atât de mândră, a glăsuit Artemis cruntă. Zeul Apollo și-a luat arcul. 2 dintre fiii Neobeei mânau un car în fața Tebei. Cât ai clipii au fost străpunși. Alți 2 se aflau la palestre. Au fost și dânsii săgetați. Mai erau 3, dar nici aceștia n-au avut mult de așteptat. Zadarnic, unul dintre dânsii, mai implora încă pe zei să înceteze acest măcel. Sângele lor uda țărâna. Regina, ce era de față, s-a repezit peste feciorii cu trupurile fără vlagă. Și-a rupt veșmintele regale și pletele, și-a zgâriat fața, s-a dat cu fruntea de pământ și, hohotind, având pe față lacrimea mare, în șiroaie, striga spre toți: iacătă zeii, priviți-i cum ne asupresc când nu ne umilim destul. Asta e dreptatea olimpiană. Și ridica pumnii spre cer. Soțul ei, Amfion, văzând această crimă fără seamăn, se îndurerase atât de mult că își rupsese firul vieții, vârându-și paloșul în piept. Fetele se aflau cernite lângă sălașul unde frații așteptau focul rugului. Mulțimea suspina pe lături. Nu era mamă să nu plângă durerea bietei Neobeia. Doar Artemis privea din slavă și nu se înduioșa deloc. Acesta e numai începutul, murmura ea. O să privești tu, Niobeea, și cele care vor urma. Apoi și-a întins zeița arcul. A tras în cea dintâi copilă, care s-a prăbușit gemând peste unul din frații săi. A doua își mângâia mama. Săgeata însă i-a oprit șoapta duioasă ce rostea. Una căta să se ascundă în dosul unui trunchi de pin, dar trunchiul n-a putut feri corpul fecioarei cât de cât. Alte trei au pierit la rând. Și lângă mamă n-a rămas decât copila cea mai mică. Regina i-a acoperea trupul cu hainele cernite și roagă în genunchi zeița. Artemis, mi-ați ucis copiii. Nu mai trăiește decât una dintre odraslele iubite și este cea mai mică. Fii bună, Artemis, mi-o lasă. Atât mai am pe astă lume. Fii bună, Artemis, te îndură. Dar în timp ce dânsa încă o roagă și lacrimile îi se varsă pe fața galbenă pierită, Artemis pune iar săgeata în struna cea zbârnăitoare. Pune săgeata și țintește. Inima fetei se oprește sub vârful ascuțit ce vine și se înfige nemilos, scurtându-i zilele puține. Mama n-a mai putut să plângă. Lipsită de băieți, de fete, de soțul său, de Amfion, dânsa se culcă între aceia care îi fuseseră prea dragi. Atâta chin o împietrește. Fața-i își pierde strălucirea. Ochii rămân, de asemenea orbi și nemișcați sub fruntea pală. Nimic din ceea ce dă viață unei făpturi nu se mai vede. Se învârtoșează limba în gură și sângele îi îngheață în vine. Nici capul nu poate să-l miște sau brațele să și le îndoaie. Picioarele sunt țepenite. Nu vor mai duce trupul niciodată, căci ea s-a prefăcut în stană rece. Doar lacrimi limpezi îi mai curg din ochii atât de bucuroși odinioară. Deodată se pornește o furtună ce o împresoară pe regină și o duce în zbor în țara ei, în țara unde se născuse. Aici aruncată pe un munte, dar și acolo mama tot mai plânge. Din ochii ei de piatră țâșnesc lacrimi care se scurg ca un izvor. Așa s-a isprăvit-o sânda dată de zeii reginei Niobea pentru că a fost prea fericită. Aezii povesteau că multă vreme s-a mai putut vedea trupul de piatră al reginei pe acel munte, până ce ploile și vântul l-au măcinat și l-au făcut să piară. Totuși, deși era atât de aspră și de necruțătoare, după moartea iubitului său Orion, chiar Artemis, zeița vânătoarei, se sătura câteodată de măceluri. Atunci, încredințându-și arcul nimfelor sale credincioase, Artemis se ducea la Delfi. O întâmpina Apollo și, îmbrăcată grațios, cu părul ridicat pe ceafă și peptănat cu îngrijire, sălta în fruntea celor trei carite într-un dans plin de voioșie. Apoi cânta cu cele 9 muze în cinstea mamei sale Leto și a puternicului Zeus. Cu toate astea, una dintre plăcerile de seamă ale zeiței era aceea de a privi la marile serbări vânătorești. Oamenii din acele timpuri țineau la meșteșugul vânătoarei. Hăituiau fiarele prin munți, se desfătau țintind cu arcul sau zvârlind lâncile ascuțite, vânând necontenit sălbăticiuni. Spre seară, vânătorii încetau goana. Câinii se grămădeau lângă stăpâni. Cornul de vânătoare suna straniu, parcă plângea, parcă spunea ceva. Chema pe vânători pe lângă focuri și vânătorii cântau veseli. Lâncile încă umede luceau trântite în ierburi lângă dânsii și sus, pe cer, se ivea luna, ca o făclie de argint dusă de o mână nevăzută. Stele clipeau nerăbdătoare și așteptau. Ce va urma? Urma povestea nelipsită, povestea care o cânta pe fata Letei și a lui Zeus, sora mărețului Apollo, zeița Artemis, cea castă. Urmau și imnuri și serbări, jertfe și daruri ce încântau trufașa fire a zeiței, ce-i ocrotea pe vânători. Numai în clipe ca acestea, Artemis, mândra Artemis, putea uita pe Orion. Și în inima ei necruțătoare, pacea se cobora din nou.